mici probleme. Ha! Pregătește-te să guști gemul meu de picioare, pumn uman. Nu mersi, deget inuman. Pumn uman, tocmai mâncat mic dejun. Da? Păi poftim! Ține tu! Ce-i cu zgomotul acesta? Nu vreau să te agiți prea mult. Tocmai am făcut curat și nu vreau să faci mizerie. Nu-ți face griji, mamă, e în ordine. Sper, mă duc la ora de dans. Azi avem hip-hop. Bine, distracție plăcută. Nu stau mult, casa să rămână curată. Tommy, de ce mama hip-hop? Nu știu, adulții plătesc o groasă de bani ca să arate aiurea. Hei, Ro, apasă iar butonul de la pumn uman. E ora caftelii. Oh, el vorbește cu mine, Tommy. E ora caftelii. Robot Boy știe asta. E ora caftelii. De ce pumn uman atât de netot? Spune doar un lucru. Nu e om, Ro, e o jucărie. Are un chip înăuntru care îl ajută să spună expresia asta. Mai mult de atât, nu știe să zică, Ro. Hei, serialul Pumn uman e pe cale să înceapă, să mergem să ne uităm. E ora caftelii. Pregătiți-vă pentru episoadele de azi din Pumn uman. Hei, James, e ora caftelii. Am stat în pușcărie numai un an. Ce bine că am scăpat de pumnul uman. Pumnul uman. Am scăpat de pumnul uman. Vino, Am scăpat ora de pumnul caftelii. uman. Ce jucărie aiurită. Nu griji, eu rezolv. Eu fac isteți de tot. Bună! Bună! Eu Robot Boy. Eu, Robot Boy. Nu! Eu Robot Boy. Nu, eu, Robot Boy. Nu, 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 nu! Tu, deget inuman. Eu, deget inuman. Bine, iar tu, pumn uman. Eu, pumn uman. Bine, voi mai deștepți acum. Ro, episodul ăsta e foarte bun, nu vrei să-l pierzi. Eu vin! Acum întâlnim prietenul meu, Tommy. Ce e un prieten? Prieten, persoană care place și te distrezi. Persoană care încarcă bateriile. Noi suntem prieteni? Da, noi prieteni. Ura, prieteni! Revenim după aceste mesaje. Nu plecați sau vă sparg fața. Copii, cum vă puteți distra, face mizerie și juca în casă? Singurul joc care împrăște jeleu prin toată camera. Ai zis jeleu Squirter? Da, jeleu Squirter! Ți-am răspuns la întrebare. Puneți jeleul cu aroma preferată în aparat și apasă. Mere acre și avocado, preferatul meu. Revenim la pumnul uman. Voi salută pe Tommy. Bună, Tommy! Ce mai faci, Tommy? Eu făcut deștept. Grozav, Ro, acum liniște. A revenit serialul, ia uite. Ți-am tăiat unghiile ascuțite ca o lamă, deget inuman. Acum te voi distruge. Tu vei fi nimicit, arhidușmanul meu. E ora caftelii. Ce e un arhidușman? Persoana care o urăști cel mai mult. Acum, liniște. Noi arhidușmani, nu prieteni. Îți săbăcesc fundul, îndrăznești. Ei, ce faceți?
fost destul? Ro, oprește-i! Vor distruge casa! Ce-ai făcut să-i faci deștepți, Ro? Am pus chipuri de computer din laborator. Ro, acele chipuri sunt la fel ca ale tale. Vor fi mai rapizi și mai puternici atâta timp cât au chipurile în ei, Ro. Oh, asta nu bine. Trebuie să-i oprim înainte de a face rău cuiva. Bine, Tommy, eu mă duc. Hei, ai mâna mare! Prinde asta! Vezi, Arthur, sunt mai multe lupte între eroi în acest cartier față de cel vechi. Ai dreptate. Și nu e grozav? Hai, Ro, trebuie să pleci după ei. Robot Boy nu poate prinde. Prea deștepți, prea rapizi. Împiedică-i să distrugă orașul până găsesc eu ceva. În regulă? Privește! Ce amuzant! Ai fost toată ziua! M-ai nimerit direct în duoden! Ești al meu, arhidușman! Da! Nu se poate, vor prăbuși clădirea peste centrul comunitar. Ora de hip-hop a mamei se ține acolo. Așa, fetelor, ați prins ritmul. Ridicați acoperișul. Ardeți casa acum! Acum! Ridicați iar casa, consolidați pereții. Dezumflați roțile, umflați-le la loc. Verificați presiunea încă o dată. Înfiletați șurubul încă o dată. Mamă, trebuie să ieși de aici. Ce drăguț! Micuțul meu vrea să danseze hip-hop. Mamă, clădirea de birouri se prăbușește. Tommy, încetează. Dansul în perechi este marțea. Ce ne facem acum? Nu face griji, Tommy, eu opresc clădirea. Încetați amândoi! E de ajuns! Ce? Iar voi ce căutați aici? Noi nu doar protejăm lumea de rău! Eu țin lecții de dans, de hip-hop, da! Iar eu am ore de modelaj. E vreo problemă cu asta? Credeam că voi arhidușmani. Doar la televizor. În realitate suntem prieteni buni. Ne batem doar în serial. Bătăile din desene sunt grozav de amuzante. Mă simt cam aiurit. Da, îmi pare rău că am vrut să te distrug. Valabil și pentru mine. Când gata dulcegăriile, Robot Boy nevoie de ajutor. Zero! Mulțumesc, pumn uman, deget inuman, ne-ați salvat.
Cu plăcere, Tommy, dar trebuie să știi că Robot Boy e adevăratul erou, da. Da, așa e. Ce ziceți? Credeți că i-am putea păstra noi pe micuți, da? Da, așa îi veți ține departe de necazuri. Dar dacă vă lasă Robot Boy să-i luați... E bine! Eu făcut deștepți, dar voi și mai deștept. Robot inteligent. Ai făcut bine, Tommy, salvat mama. Măcar atât să fac. E mama mea, o iubesc. Tommy, ce s-a întâmplat? Ce-i cu tine? Ți-am cerut un lucru minor, dar tu ce-ai făcut? Intră în casă și fă curat, acum! Tommy nu iubește Robot Boy. Poftim? De ce spui asta? Tommy nu strigă la Robot Boy.